Iată ne ajungi la cetatea Feldioara, suntem cu doamna Gabi, care ne va ajuta și ne va arăta ce găsim aici. Bună ziua! Bună ziua, bine ați venit! Cum o să urcați aici pe panourile de jos, o să puteți vedea în fotografii cum arăta cetatea și înainte să fie restaurată, a fost distrus aproape complet. Restaurările s-au făcut cu banii Consiliului Județean Brașov între anii 2013-2017, iar acum se află în administrarea primăriei locale. Feldioara intră în istorie datorită cavalerilor teutoni, care în 1211 primesc țara Bârsei de la regele Ungariei Andrei al II-lea, cu condiția să apere granițele de sud ale Transilvaniei de triburile cumane. Când s-au stabilit în zonă, teutonii au venit dinspre Răsărit, fuseseră plecați în cruciada împotriva musulmanilor pentru eliberarea Ierusalimului. Pe timpul teutonilor, localitatea devine oraș, se cheamă Orașul Mariei, de acolo vine Marienburg, iar mai târziu devine scaun de judecată. După 14 ani sunt alungați de același rege, pe motiv că nu au ridicat cetatea din lemn și au ridicat-o din piatră. Dar de fapt ei prindeau tot mai multă putere în zonă și nu-l mai recunoșteau drept suveran pe regele Ungariei, ci pe papa de la Roma. După ce sunt alungați de la noi, se stabilesc în Polonia. Acolo stau aproape 200 de ani și mai ridică o cetate tot cu numele Marienburg, Malburgul de astăzi. După ce au fost alungați teutonii, toate proprietățile pe care aceștia le aveau în localitate, cetatea, împreună cu alte trei localități, Prejmeru, Hărmanu și Sânt Petru, sunt donate în 1240 de regele Ungariei Bela al IV-lea călugărilor cistercieni. Tot ordin monahal și militar, dar de origine franceză. La Cârța, în județul Sibiu, se află singura abație cisterciană, care se mai află parțial în picioare, aflată pe teritoriul României. România a fost cea mai estică țară din Europa unde au ajuns. Mai erau cunoscuți sub numele de călugări albi sau călugări țărani. Nu mâncau carne deloc, doar pește și aveau slujbele foarte stricte, la 3 ore, dar de scurtă durată. Erau buni în toate domeniile, deoarece nu aveau voie să primească nimic din exterior, trebuiau să folosească doar ce produceau ei. Cetatea, cum o puteți vizita astăzi la noi, este cum arăta în secolul al XVII-lea, în perioada când s-a dezvoltat cel mai mult și au rămas doar coloniștii sași. A fost distrusă de turci, de Vlad Țepeș în campania din 1457 și de Petru Rareș în 1529, când trimite din Moldova 10.000 de oșteni și are loc o bătălie și la Feldioara. De fiecare dată cetatea a fost refăcută. Iar în urma săpăturilor, arheologii au descoperit vestigii încă din Neolitic, epoca bronzului și perioada dacoromană. Înainte să ridice teutonii, cetatea de piatră a fost o cetate de pământ. De aici și-a păstrat numele localitatea, Feldioara vine din cuvântul unguresc Fjolvar, care în traducere înseamnă cetate de pământ. Avem câte expoziții în fiecare turn. În turnul de vest veți putea vedea expozițiile mărturii arheologice. Nu avem toate exponatele, o parte sunt doar desenate, se află la Institutul Național de Arheologie din București. La ultimul nivel din turn avem expoziția Cavalerii Teutoni. În turnul de nord, expozițiile Feldiorenii Marii Uniri și Capsula de Cultură, iar în cel de est, expoziția Mărturii de Locuire și Conlocuirea Românilor cu Sașii, unde toate obiectele și fotografiile sunt donate de localnici și de sașii plecați în străinătate. Și vă așteptăm la noi și pe perioada verii, când avem evenimente în cetate. Muzica Barcensis, concert de muzică barocă, două festivaluri de film. Le găsim pe undeva? Da, pe site-ul, okay. Pe site-ul cetății. Doamna administrator postează din timp când are loc un eveniment în cetate. Aveți și pagina de Facebook? Să vă căutăm și acolo? Da. Perfect. Așa că vă așteptăm și la evenimente. Mulțumim. Mergem într-acolo? Da. Unde ne-ați adus? La turnul de est, unde avem expoziția Mărturii de Locuire și Conlocuirea Românilor cu Sașii, unde, cum am spus, toate obiectele și fotografiile sunt donate de localnici și de sașii plecați în străinătate. Putem să urcăm, să coborăm aici, să intrăm la parter. Aici avem tot felul de unelte, erau cu fierarii. Atunci erau cu boi, juguri de la carele cu boi, cum se cheamă în zonă, moldă, unde se frământa sau care erau mai mari se puneau și copiii, bebelușii când erau mici.
Iar în partea aceasta sunt tot felul de obiecte de la cum se țesea înainte, din un fier de călcat foarte vechi. Ok. Da. Aceasta este suveică. Da, se folosea la războiul de țesut. Da. Aici, în zonă, se folosea foarte mult, acesta este un hoabăl. Se punea varza. Așa. Și se făcea... Acum ai o răzătoare Werner, da, în locul ei. Făceai mult mai repede și mult mai ușor, deci s-a și erau mai... Precum răzătoarea Werner, erau mai multe care se puteau face. Da, mă rog. Varza, cel mai mult se făcea. Iar aici se făceau sașii și românii, că au preluat foarte multe de la sași, sucul de roșii. Da. De la... Și asta. E pentru lână, nu? Da, se folosea când torceau femeile, când torceau. Aceștia sunt piept înainte, nu exista mătasea și firele, cânepa. De la plantă, cum se uda, se bătea aici, se bătea să se facă fire, apoi cu pieptă nu se pieptăna, apoi femeile se apucau și torceau și făceau firul de cânepă. În zonă erau și foarte mulți stupari. Foarte multe familii aveau albine, iar acesta este un coș. Albinele, când roiau, de obicei se adună într-un pom sau într-un loc special, se afumau și coșul se agăța, iar ele se intrau toate în coș de desubt, ca să poată stuparii să le mute în altă locație, da, în alt stup. Și acum urcăm aici? Da. Da. Avem și fotografii foarte, foarte vechi. Da. La sași, femeile aveau costume diferite. Erau costumele pentru fetițe mici, costumele pentru fetele confirmate. Da. Avem aici, la 14 ani, se făcea puteți confirmarea. Să arătați? Da. Apăsați pe primul buton. Ca un fel de-al doilea botez, li se mai punea un nume. Li se puneau și un nume. Toca de pe cap de catifea neagră, Borton se mai numește. Da. Nu era prinsă cu nimic, cu niciun ac. Trebuia deci să aibă o poziție. Fetele își păstrau ținuta dreaptă, iar în spate, cum vedeți, erau agățate panglici de diferite culori, tot la fel. Fetele mai tinere le aveau mai colorate. Mm-hmm. Iar aici puteți vedea mai închise pentru tinerele căsătorite sau pentru femeile mai în vârstă. Mm-hmm. La fel, tinerele căsătorite aveau un costum tot un pic mai deschis, iar aceasta este de doamnă mai în vârstă, o să spui că în vârstă aveau culorile mai închise. Mai închise. Da. Mm-hmm. Foarte mult sașii foloseau broderia în bucătărie sau își împodobeau casele foarte mult cu tot felul de broderii. Da. Vasele specifice, pernele. Aici avem tot țesături
foarte vechi și broderii. Iar aceasta de aici? Se folosea tot, se puneau culul cu lână sau și se ajuta să făceau măsoarele alea micuțe pentru războaiele de țesut. Uh-huh. Țeseau femeile. Aici avem tot obiecte foarte mai vechi. Iar aici avem un costum în dreapta. De bărbat și de femeie. Da. Acolo avem și și o umbrelă. Știți că doamnele mai, care erau mai înstărite, nu stăteau să le ardă soarele. Da. Trebuia să stea sub umbreluță. Da. Un portofel de bărbat, o gentuță de doamnă, la fel cu batistuța aferentă, care nu trebuia să lipsească niciodată. Era aici un ceas, ceasurile de buzunar. Vă povestisem de sărbătoarea armindinilor, care are loc, sau arminzini, da, se spune și arminzini, în Feldioara, care are loc în Duminica de Rusalei. Vă spusesem, aici avem o strofă din cântecele care le cântă feciorii în ziua și o să vă povestesc înainte să care spune... Care este strofa? Uitați acolo, aici. Da. Da. Se spune că înainte feciorii scăpați de armată mergeau în dimineața duminicii de Rusalii la porțile fetelor de măritat și băteau în pământ la porțile fetelor câte doi mestece. Așa. Seara când mergeau după plată, dacă erau primiți cum se cuvine de părinții fetei, feciorii știau că sunt plăcuți și se putea stabili și data anunții. Dacă erau de acord părinții, chiar dacă domnișoara nu vroia, pentru că atunci hotărau părinții și conta cât avere are băiatul. Da. Dacă nu erau primiți cum se cuvine, se spune că feciorii blestemau pe părinții fetei ca în anul acela să nu li se facă recoltele. Era doar pe un an blestemul, că okay, păi, stai mai în bune. Da. Obiceiul s-a păstrat și are loc în fiecare an, în Duminica de Rusalii. Este un obicei foarte frumos. Feciorii se îmbracă în port popular și împodobesc carele și caii cu frunze de stejar și flori de bujor. Cum am zis, vă așteptăm o dată în centru. Și se va întâmpla peste o săptămână, adică pe data de... Ce dată este? 4 iunie. Da. Și ne-ați spus că se va întâmpla în centrul... În centrul comunei. În da, centrul comunei. Sunt sigur că o să fie ceva interesant. O să încercăm să ajungem, să arătăm și audienței ce se întâmplă acolo. Dar dacă nu putem noi, măcar audiența poate ajunge. Aceste informații, încă o dată, le găsim pe site-ul și pe site și poate și pe Facebook. Da. Ceea ce e superb. Urcăm? Da, urcăm sus. Să urcăm. Aici avem și fotografii mai noi și fotografii mai vechi. Aceasta de aici, de aici, din zonă, bănuiesc. Da, da. A, cetate. Gata, cetatea. Am văzut-o. Cetatea, în momentul când se aveau loc renovările. Da. Acolo o să puteți să vedeți că avem și un act foarte vechi din timpul celui de-al doilea război mondial, dacă nu... Un act? Da. Care ce reprezenta? Acela de acolo? Da, un fel de suvenir din timpul rezbelului, spuneau atunci. Uh-huh, uh-huh.
din anul 1914. Sunt acte foarte vechi, obiecte foarte vechi, donate de localnici. Da. Și ce mai găsim aici? Aici veți putea vedea, avem colțul bunicii denumit. Da. În zona aceasta avem mobila, mobilierul specific românesc, românilor. Iar în partea cealaltă specific săsesc. După cum observați, sașii își împodobeau foarte mult. Erau toate, erau pictate. Lada de zestre. Cu ele, tot mobilierul din locuință era pictat. Da. Mm-hmm. E, și ce avem aici? Un instrument muzical în Feldioara este obiceiul cu fanfara locală. Aici fanfara locală participa la toate evenimentele și la cele mai triste, când se ducea mortul la groapă și când erau nunțile. A dispărut un timp, acum primăria a cumpărat instrumente muzicale, iar copiii din localitate s-au înscris și avem din nou fanfara locală de câțiva ani. Sunt invitați de obicei pe la mai multe evenimente. Au început chiar ieri, cred că au cântat în Brașov, la Hoterus. Ata, i-am văzut ieri. Ieri dimineață. Uh-huh. Da, și în Duminica de Rusalii vor avea în centrul comunei un spectacol. Da. Sunt da. De la micuți până la mai... Păi erau copilași. Da. Ieri. Da, i-am văzut. Încercă să se reînvie obiceiul, că era foarte frumos și e păcat. De 1 mai au cântat în toată localitatea, au avut diferite puncte și au cântat pe peste tot. Și aici tot așa, nu? Da. Fotografii și acte, veterani de război, avem un carnet de identitate. Foarte. Adică buletinul pe vremea aceea. Da, buletinul, că acum e micuț și... Mm-hmm. Da, și aici mai avem și o priveliște. Da, de aici o să puteți să vedeți și Oltul. Da, desparte județul Brașov de județul Covasna. Dacă se poate vedea cel acolo. Cel de după casă, nu? Da, de după pomii, pe lângă... Satul care îl vedeți acolo pe dial este satul Hăghig, sat predominant ungurez din județul Covasna. Feldioara a fost sat predominant săsesc. Dacă... Okay, dacă mergem în partea cealaltă, priveliștea este superbă. De obicei, când este senin, se vede totul. Și azi e un pic senin. Că văd că se vede destul de mult. De obicei toamna și primăvara, de ce e Oltul aproape de noi, avem ceață până pe la ora 10. Acum nu prea să văd munții bine. Da, se văd formele doar. Doar, când e senin se vede frumos. Da. Se văd munții. Să coborâm. Acum unde mergem? Mergem în turnul de nord. Da.
unde avem expozițiile feldiorenii Marii Uniri, feldioreni care au participat la Marea Unire, și capsula de cultură, la capsula de cultură pe timpul pandemiei. Da. Profesorii s-au făcut un parteneriat, iar profesorii au intrat cu copiii online și au făcut diferite cursuri de desen, de arhitectură, de... iar în urma cursurilor care le-au făcut în online, atunci s-au făcut proiectul acesta. Da. Capsula de cultură cu jocul care copiii de obicei sunt foarte, e un fel de foarte joc încântați, aici. Da? E un joculeț chiar. Da, e un joculeț. Și aici avem tot un puzzle și își aleg, știi și câștigi cu întrebări sau bun. Un puzzle. Mm-hmm. Iar întrebările sunt istorice. Foarte frumos. Și să știți că nu numai copii, ieri am avut un domn, dumnealui spunea că are 83 de ani și își dorea foarte mult jocul. Jocul acela? Da. Oare s-o găsiți și în librărie? Nu, cred că doar cei de la Capsula de Cultură au și pe Facebook. Aha. Dacă-l... Da. Aici avem imagini, sunt fotografii făcute mai vechi și mai noi, mai din localitate, și cu școala, și cu cetatea. Da. Monumentul studenților Saș. Aici cred că era capela unde se rugau. Pe fotografiile mai vechi se vede forma. Da. Deci a fost ordin monahal și militar. Iată, acum continuăm cu tine. Revenim la teutoni. Ok. Atât am vorbit despre ei, dar cred că merită să îi amintim de mai multe ori, fiindcă le datorăm destul de multe lucruri aici în Țara Bârsei. Interesant e că în ciuda șederilor relativ scurte, un pic peste 14 ani, ne-au lăsat destul de multe lucruri cu care astăzi, uite, ne mândrim și pe care le vizităm astăzi. Sau îi încurajăm pe cei care ne urmăresc să le viziteze și să descopere istorii, povești și legende. Vă aduc aminte faptul că teutonii nu sunt strict legați doar de Feldioara și am vorbit ieri și la Hărman și la Preșmer de ei. Despre teutoni vorbim și când povestim despre Cetatea Neagră, cea care exista undeva pe muntele Măgura din Codlea, de tot așa au construit. Tot despre teutoni vorbim de la Brașov, unde pe vârful muntelui Tâmpăi și-au construit o cetate pe care am cunoscut-o drept Brașovia. Inclusiv cetățile Râșnovului și ale Branului sunt foste fortificații construite inițial de teutoni. Așadar, trebuie să vorbim musai despre ei. Da. N-au stat ei mult, dar au fost harnici, doar 14 ani. Uh-huh. Da. Din păcate, dorința asta de a crea așa un mic stat în interiorul regatului maghiar le-a adus sfârșitul aici, uh-huh, în Țara Bârsei. Fiindcă, așa cum s-a mai spus, probabil același rege care i-a invitat aici cu tot dragul, la mai puțin de 15 ani distanță, va organiza o campanie, mm-hmm, militară prin care va urmări să-i izgonească de aici, din Țara Bursei. Mai întâi nu au respectat înțelegerea inițială. Primiseră dreptul de a edifica cetăți, dar de lemn. Ori, la un moment dat, n-au mai respectat această înțelegere.
Și mai mult de atât, s-au apucat să și colecteze taxe cumva în nume propriu, cumva încercând să treacă de autoritatea regelui maghiar, de autoritatea episcopatului de la Strigoniu și cumva să facă în așa fel încât populația țării Bârsei să îi se supună direct papei de la Roma. Dar cu toate astea, astăzi suntem mândri de asta. Avem și festivaluri care reînvie cumva istoria asta a teutonilor. Deși vreau să vă spun că Feldioara, vedeți, la fel ca întreaga Transilvanie până la urmă, este un mozaic de culturi și de civilizații. Atât teutoni, cistercieni, sași, români, maghiari, de toate au fost aici, au trăit cumva împreună. Feldioara este și scena de-a lungul timpului a multor răfuieli, războaie, conflicte militare. Aș aminti de pildă 1529, adică la doar 3 ani după ce oștile otomane ale lui Suleiman Magnificul îi înfrâng pe maghiari la Mohaci, modificând fundamental, schimbând fundamental istoria Transilvaniei, iată, fiindcă Transilvania obișnuia să fie, era parte din regatul maghiar, ori odată cu această victorie, otomanii vor ocupa cumva toată partea de centru a fostului regat maghiar. La 3 ani după acest eveniment, are loc la Feldioara o confruntare destul de sângeroasă între trupele de soldați moldoveni ale lui Petru Rareș. El nu se afla în nume propriu aici, era cumva apărătorul lui Ioan Zapolia, pe care îl doreau și otomanii la conducerea la tronul Transilvaniei. Pe de altă parte, se aflau oștile lui Ferdinand de Habsburg. A fost o victorie foarte hotărâtă, dacă aș putea zice așa, asupra oștilor imperiale. Un eveniment foarte trist legat de istoria țării Bârsei și a Brașovului implicit este tot o bătălie la Feldioara la începutul secolului al XVII-lea. Vă aduceți aminte de acest principe sângeros, Gabriel Bathory, despre care am mai povestit. În încercarea lui de a limita privilegiile și libertățile de care se bucurau sașii transilvăneni, se apucă și asediază cetățile lor, orașe, biserici fortificate, ocupându-le, încercând cumva să-și impună. Știm povestea de ieri cu biserica fortificată. Exact. Cu... Da, va ajunge și aici, la Feldioara, unde îl vor întâmpina niște oști de oameni din țara Bârsei. Va fi o luptă foarte sângeroasă, unde pe câmpul de luptă vor pieri vreo 300 de locuitori ai țării Bârsei, printre care aproape 40 de studenți ai gimnaziului luteran de la Brașov, Johannes Honterus. Și însuși judele Brașovului, Mihail Weiss, va pieri atunci pe câmpul de luptă. De altfel, în memoria acestui fapt, undeva jos în Feldioara se și regăsește un monument dedicat studenților, un monument al studenților brașoveni. Da.